Să te uiți când îți live pe YouTube. Pe grup, ok. Pe grup. Ok. Stai, mă, să văd dacă am primit încă, nu? Hai că mi-l accept acum. Ok, hai că suntem live. Da. Hai de capul meu. Uite-te să vezi. Da. Ești live? Da. Ok, hai că încep. Vorbești tu. Cu ceva de îngust, nu știu. Vorbești tu mai tare, mă. Se vede ceva de îngust. A, gata. Da, știu, dar acum să-i refaci. Cât suntem deja? Coaie. Bă, mă auzi? Hai să mă uit. Și? Nimic. Nimeni? Unu. Eu. Stai că vin oameni. Bă, dar numai de cele 3 muschetiere dau să mor de nu. Bă, toată lumea le joacă, bă. Meciul trecut, muschetiere de level 10, de 11, adică acum muschetiere de 11 a fost atunci, acum muschetiere de 10. Hai că sunt 7, bă. Hai că e bine. Zice ceva lumea. O, intrat Alin. Oi, bun, salut, fratelo. 10 oameni. Hai că e bine. Bă, dar numai de cele 3 muschetiere dau, bă, să-mi bea piciorul. Salut, salut, băieți. Salut, salut. Tu te auzi bine? Da, mă aud. E bine atunci. Ui, am greșit fireball-ul. Hai că nu l-am greșit așa de tare. Hai că lăsăm acolo Hogu să bea. Cu ce faci live? Pe telefon? Fac live cu Omlet Arcade. Vedeți, am lăsat Hogu să dea pe turnul nostru. Noi am avut elixir, el nu mai are. Am pus în mijloc Giant cu Skarmy și 3 Crown. Vă dați seama, prea ușor. Ia stai să mă uit și eu pe live. Intru pe Facebook, stai un pic. Să citesc comentariile, știi? Pam. Ok, așa, să dau pe mut oricum după. Aoleu. Așteptați un pic, băieți. Ok, hai. Intrăm așa. Dau pe mut. Să dau pe mut oricum.
Hai, tata. Mie mi se încarcă, nu știu ce. Merge. Îți merge? Da. Atunci e bine. Am greșit aici. Valkyrie... Lasă Valkyrie, dă-o dracu. Merge. Îți merge? Da. Bă, la ce mă nervează, bă. Hai să dau și eu pe mută asta. Așa, perfect. Mă auzi, mă? Da. Hai că e bine. Ce ai zis? Am zis că hai că e bine. Întreba Lucian Mihai dacă bagi un GS după. Care Mihai? Lucian Mihai. Nu știu. Futus Dumnezeu. Ai. Ok. Hai că e 1-1. Bă, ce fert are ăla. Știu. Hai cu mine în ordine. Oi Gigi. Alo. Bă, iarăși vine asta cu... Ui, ce-am greșit aici, n-am nimerit. Și-am pus... Ai de pana mea. Eu aici ce-am făcut. Ai de pana mea. Hai că e bielit un pic. O spun la mine în hordul. Ale. Haide, ca da vine el cu un puș acum. Mă și rupe, îmi rupe coile, îmi rupe tot. Ioi. Haide, pana mea, ce puș. Hai că e belită. Hai că e belită. E belită rău. E belită rău. Sau? Mai putem face ceva oare? Nu mai putem face. Nu mai da, fuck! Bă, ce țigan de copil, bă. Bă, dar băga mea și pula, în ele muște, băga mea și... Ai, ce bună. Bă, ăsta oare are spell? Are, futu-te în aripă. Bă, ce țigan de copil, bă. Ia să văd cât a avut. Opa, fratele Shadow. Trebuie să schimb deck-ul, să dau un match cu el. Fratele meu Shadow. Dăm așa un mic match cu el. Bă, le arătăm la lume cum câștigăm cu golem. Du-te, mă, că trebuie să fac pe ăsta.
Hai, pune ceva. Nu, să mai pui. Luce fute multe. Are asta. Hai că nu mai trebuie nimic pus. Un lining acolo e bine. Nu mai dau IV, că vreau să fac 4600, ăsta o fă ultim. Nu nimerit, ăsta e bun. Du-te, mă, încă o rachetă. Doi zero. Ce mănânci, mă? Goală? Tătită, bă. Ce mă, în pula mea? Ce mă, dracu? Uai, mi-a scris gagica, trebuie, dar lasă, hai te pula. Cum să-i răspundi, bai? Ce? Mi-a scris gagica. Ba, bă, ăsta-i spawner. Ai de capul meu, are... Ai de capul meu. Ăsta are și un RG sigurat, un real gigant. Îl doare undeva pe om. Bă, aici sunt mai puțin oameni decât pe YouTube, bă. E bă, data trecută a fost 120 să-mi bag piciorii. Sara, bă, Sara-s mulți. Sara-s mulți. Și am dat-o la aici, i-am dat-o. I-am dat-o mai bine ca lui Măsa. Are logo sau? N-are, ala-i, tată. Ala-i? Bă, nu știu, azi noapte am visat că mi s-a spart telefonul, bă. Nu, că am aruncat telefonul de multe ori de pe mână și nu s-a spart deloc. Ce mă, dracu? Dar vrea să fac o mișcare. Bă, ce mă optic, bă. Ce, bă? Mă optic că le-ți caminierul. Ai, obelit ăsta. Obelit ăsta. Risc! Ala-i. Stai să scrii la cacică.
Cât suntem pe live, bă? 11. Las că e bun. O mai scris lumea ceva? Stai că am... Hai că te susțin. Nu prea. Am greșit fireball-ul, că m-am uitat la laptop să văd ăsta, la live. Am văzut că România s-a suferit o decădere. Ce decădere? Atunci când mi-a dat prostul cel la kick. M-a ajutat România Warlords. În 10 minute o fost la loc clan. Respect România Warlords. Cel mai tare clan din România. Ai bă, când ai prieteni din România Warlords, așa știe faini, bă. Respect la toți. Salut Destro, salut. Mamă, simt care ăsta zep. Simt care zep. Nu are, hai că e bine. Am văzut că România... What the... Ok. Stai să dau... Ce decădere. Atunci când mi-a dat prostul cel la kick. Stai să dau volumul M-a ce... ajutat România Warlords. Hai de capul meu, de ce nu pot da? Ok, turnul e jos, aproape. Hai cu 8 elixir. Hai, Hogu, că nu mai are ce face, nu mai are ce face. Are minion horde, fuck! Ui... Hai, dai că e turnul e jos, asta e bine. Mai pune ceva cu Mahawk, ceva, sigur, sau? Nu? Ba da. Salut, IVF. România. Hai că acum pot da. Perfect, am dat. Leu. Ce-mi plac femeile. Vorba lui Hagi. Marș afară, Hogule. Prost ești. Uitați, ăsta e... Trist, good game. Trei, 2, 1, boom. Plus 33 de trofee, prea easy. 4513, hai că facem 4600. Royal Combacon. Elhack. Stai mă să vezi ce hack îți dai acum. Mamă. Pantelimonul petrece toată. Fireball-ul ăsta mai prinde ceva sigur? Ce v-am zis? Oh baby, ce frumos Fireball, baby. Ce-mi plac femeile. Așa zicea Hagi. Ce-mi plac femeile, măleu. Femei pline de lanțuri de brățări. Wow! Mi-a dat ceva damage țiganul. Rafa, nu știu. Are infernul ăsta? Sau m-am uitat? No, are fireball țiganul. Băi, e belită aici. E belită. Mamă, e belită. Nu e belită. Hai. Are loc și Goblin Gang.
Bă, dar ce lag am, uite când mi se pune hogul. Mă arăși acasă. Oh, very nice. Sei, mătii, și prințesa, mătii, care o ai tu acum. Și fireball-ul și Dumnezeu, mătii. Să apără, țiganul, apără-te ai la măta. Să te aperi. Lasă, Te trebuie muzică mai tare, de nu mă simt bine. Bă, dacă știam că faci live, îți dădeam contul să deschis turile din archiv. Asta. Asta e. Și ca parte, așa se băteam. Pantilimo, bă, abia aștept, bă, mâine la concert, bă. Pantilimonul petrece. Să pun? La Olimpiada. Uai, n-am văzut că-s cu elixirul full. Uite, țiganul! Are zep, ha? Salut, salut! Pantilimonul petrece. Ai belit-o, o belit-o rău de totul ăsta. We will never let you rain.
Oare putem face rotații la 2 fireball-uri? Nu cred. Nu putem, că-ți apără țiganul! Și am pierdut și meciul. Am pierdut și meciul, da. Nu mai ataca, mă. Ha? Nu mai ataca. Nu mai atac, gata. Îmi bag piciorul în el de atac. Îmi bag piciorul în el. Asta e. Hai că vă las, băieți. Ceau, v-am pupat. Valeu. Anti-limon.